astea, minte de dezvoltări, dau cântări de formații, pe semne că se afronte cu pași repezi cea mai frumoasă sărbătoare, Crăciunul. În lene, deja se face plăcinta bunicii, iar steaua deja și-a găsit locul în vârful fiecărui brad. Moșul a început deja să ascultă pe la ceapă, cum fiecare copil își repetă colinda pentru sfânta seară de ajun. Și călușarii și eroții își privite jocuri și colinde, colinde cu mare însemnătate de ligat din tot, căci de la mic la mare nu scapă niciunul coligat. Mămicile au căutat în rada cu zestre câte straiță, căci cea mai cu bucurie tradiție de Crăciun pentru copii în dimineața de ajun, străbătând toate ulițele satului și strigând Ho, Rodiro, Diro! Își vor umple straița cu sute de dulciuri pregătite în cofițe de fiecare sătean care le așteaptă cu bucurie la poartă. În fiecare an învățăm să fugim. În fiecare an învățăm să dăruim. În fiecare an, sărbătoarea nașterii Domnului ne învață să fim mai buni. Din casă în casă, din inimă în inimă, dintr-un loc în altul, căldura Crăciunului mai duce pe toți mai aproape. Stimați invitați, primiți colinda!
și din carnea lui noi ne-om dus pe care dai leu, Doamne, leu, dai șupându gazdul. Noi ne-om dus pe care chiar cu dumnea tale dai leu, Doamne, leu, dai șupându gazdul. Doamnelor și domnilor, stimați invitați, vă urăm bun venit la sala de colecte. După cum știți, ne aflăm la cea de-a doua ediție a acestui spectacol și ne dorim ca din aceasta să formăm o frumoasă tradiție în fiecare an. Ne dorim să simțiți Crăciunul și bucuria pe care acesta ne aduce în fiecare zi din viața dumneavoastră și vă promitem că urmează clipe minunate de care vă dorim să vă bucurați din tot sufletul. Fața dumneavoastră a fost ceata de culcionare în Cruștarea de Jos. Feciorii satului, cu vârste cuprinse între 15 și 25 de ani, care în cele 3 zile de Crăciun vor străba de toate ulițele satului, jucând și colintând, și cel mai important, păstrând în fie cea mai frumoasă tradiție de Crăciun a satului nostru. Un rând de aplauz pentru cei mai frumoși culușari și vă dorim să vă bucurați de prezența lor în zilele de Crăciun. Salutăm cu drag prezența în sală a domnului Băc Emil, primarul comunei Beliu, Asociația Culturală Izvorul Colnicului Oroșteoara de Jos. Și de asemenea salutăm cu drag prezența în sală și mulțumim sponsorilor, plasa de pe Lac Cinciș prin prezența domnului Ovidiu Șerdean, și atelier de creație florale și prima Maria Urcare. Artiștii noștri vor fi acompaniați în această seară de către formația Alimbreca. La ordine, maestrul Adi Satu, Caragot Marian Laboca, saxofon Pironel Fercal, Loca saxofon maestrul Alin Grec. Seara noastră de colinde va debuta grupul de colindători din Oroșteoara de Jos. Fie ai satului, ne calcă pragul, copilașii din sat care așteaptă cu nerăbdare să aducă în sufletele noastre colinde tradiționale. Ne bucurăm de prezența lor și le mulțumim pentru îndrumarea și susținerea lor, preotului Emilian Ricaru și Abiancăi Mara Puiu.
Casa unde am intrat e de bine cuvântat. După legea creștinească, numele să-și împlinească. Și între lumânări aprinse, mesele să fie întinse și încărcate cu bucate, să trăiți în sănătate și în iubire și cinstire, scărădat adăpostire. Vrem să vă mulțumim și să...
să ne scuzați că suntem mici și avem emoții, că e prima noastră ieșire pe scenă. Și noi vă dorim sărbători fericite și binecuvântate și un an nou plin cu bunătăți! Un duet mamă-fică, ambele iubitoare de muzică populară și care astăzi urcă pentru prima dată pe scenă în această formulă. Să le urăm mult succes și bun venit, Maria și Felicia Moța! La mulți ani cu bine.
Nu are așa mândru nume la mulți ani.
Și noi nu putem decât să o susținem.
urăm mult succes! În aplauzele dumneavoastră, a doua oară pe scenă, voi Tamara Bianca. Thank you.
Urmează un moment special, căci în următoarele clipe, pe scenă, Bolcaua Jureancă s-a născut și și-a petrecut întreaga viață în satul ei natal. Mare iubitoare de muzică, a mulțit talentul țara tatăl său și își dorește să ducă cât mai departe muzica populară și tradițiile strămoșene. Doamnelor și domnilor, în aplauzele dumneavoastră, Adelina Georgescu. Alături de colegii mei, alături de colega mea pe această scenă, în satul unde ea a copilărit.
Noi de-aseară colindăm, colindăm prin sat. Oamenii buni vă colindăm, că așa-i de Crăciun. Thank you.
care v-ați bucurat, de noi că v-am colindat, de noi că v-am colindat. Aveți credință în voi, aveți credință în voi, și suflet curat ca noi, și suflet curat ca noi. Thank you.
Thank you.
ne ajungă de cinstire, la mulți ani cu bucurie, Sfântei sărat de Crăciun.
să fie Domnului bun. Trei mei de la răsărit, în apă mare au pornit, cu o smirnă tămâie, lui Iisus daruri să fie Domnului bun. Că domnului Ovidiu Șerdean pentru sponsorizare și vă dorim mult succes! Am vrut neapărat să fiu prezentă alături de copii în această seară minunată. Îmi cer scuze că nu sunt îmbrăcată așa cum se cuvine de aceste sărbători și sper din suflet, după ce ascultați, pentru faptul că ne-am pregătit și am muncit atât de mult împreună, să mă iertați și pe mine. Și vă urez de pe acum toate cele bune și îmi doresc din suflet ca Moș Crăciun și Dumnezeu să vă umple în acest an bradul cu ce este mai bun. Cu multă sănătate, cu multă fericire și bucurie, pace în suflet alături de cei dragi și să fi se îndeplinească toate dorințele pe care le aveți și să nu uitați niciodată că cel mai important lucru de sărbători este să fim împreună acasă cu familia noastră. Thank you.
Nu vrem ca
toți oamenii din sat le lui Doamne, le lui de. Tot mergând încet pe drum, le lui Doamne, le lui de. Ne-am întâlnit cu brațul, le lui Doamne, le lui de. Veste mare ne-a adus, le lui Doamne, le lui de. S-a născut Domnul Iisus, le lui Doamne, le lui de. O născut Domnul prea sfânt, le lui Doamne, le lui de. Maica sfântă pe pământ, le lui Doamne, le lui de. S-a născut să pătimească, le lui Doamne, le lui de. De noi să ne mântuiască, le lui Doamne, le lui de. Noi umblăm și colindăm, le lui Doamne, le lui de. Plată ca să nu luăm, le lui Doamne, le lui de. Colindăm plată român, le lui Doamne, le lui de. Asta-i seara de ajun, le lui Doamne, le lui de. Noi la cine am colindat, le lui Doamne, le lui de. Casa bine s-o purtat, le lui Doamne, le lui de. La mulți ani să aveți folos, le lui Doamne, le lui de. De nașterea lui Hristos, le lui Doamne, le lui de. La mulți ani să aveți folos, le lui Doamne, le lui de. De nașterea lui Hristos, de lui Doamne, de lui de.
aproape sufletește. În încheiere aș vrea să interpretez un text foarte drag sufletului meu și sunt convinsă că o să fiu pe aceeași vibrație a sufletului cu a dumneavoastră și o să rog colegii să mă ajute cu un re major. Fărați români, o Hristoase ne ferește de
felicitări încă o dată și cu permisiunea dumneavoastră ne retragem și lăsăm colegii noștri să-și facă treaba așa cum știu mai bine. Și să știți că pentru noi astăzi a fost un exemplu, adică pentru noi, pentru copiii mei a fost un exemplu starea mea de sănătate, pentru că eu încurajez întotdeauna să fie pe scenă așa cum sunt în momentul respectiv, fără a face playback, pentru că sunt convinsă că dumneavoastră apreciați mai mult greșelile mele de astăzi decât dacă aș fi venit și aș fi făcut un playback de loc a 10. Toate cele bine, mulțumim! În aplauzele dumneavoastră, Răzvan Furdun. Deschide gazdă ușa, că-am venit acolinda, oila, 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 oila. N-am venit după colaci, am venit la oameni dragi, oila, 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 oila. Sara asta-i sara sfântă, când colințele se cântă, oila, oila, oila. Am venit din depărtare și o mărturitare mare, oila, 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 oila. Sulați case, nu dormiți, și colinda ne-o primiți, oila, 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 oila. Seara pe serate, Fecioara Maria, dă-mi viflăim cetate, călătorind sos ea. Nu știe lumea.
mine Dumnezeu cel sfânt. Limpezește văile și ne îndreaptă căile. Dă-ne, Doamne, lună plină și o viață mai senină. Iar nouă pentru colindă, să ne scoată gazda, întindă o vatră cu vin și colăcei, ca în Cana Galilei. Nu doar că am fi săraci și umblăm după colaci, dar noi știm că din bătrân așa-i data la români. Să se bucure tătnatul că s-a născut împăratul, sărbători fericite vă doresc. O tânără interpretă iubitoare de muzică populară, cântă de la o vârstă fragedă, mereu a iubit portul popular și și-a dorit să-l aducă în fața spectatorilor ei. Locuiește în Sibiu și este membru al ansamblului folcloric Cifrei, a urcat pe nenumărate scene în toată țara, însă niciodată nu a urcat de orașul său natal, Orăștia. Ne bucurăm de prezența ei și o invităm în scenă pe Cătălina Furduiu. Tare mult să fiu în această seară alături de dumneavoastră la Orășarea de Jos, satul natal al bunicului meu și totodată aș vrea să vă urez sărbători fericite, cu sănătate, cu liniște sufletească alături de cei dragi dumneavoastră. Din raiul cel luminos Thank you.
mulți ani. Vă mulțumesc! Continuăm cu un îndrăgit artist din zona noastră și nu numai. Este vorba despre Mihai Feier. A studiat la Liceul de Muzică și Arte Sigis Motoruță din Deva și face parte din ansamblul folclorului Gerusal. A călcat pragul multor scene, însă cel mai mult ne bucurăm că este pentru a treia oară pe scena din Orășoara de Jos și ne dorim să accepte invitațiile noastre de fiecare dată. Alături de Mihai, va urma pe scenă și un tânăr foarte îndrăgit de noi. Ne-a acceptat de fiecare dată invitația, un tânăr tare cald și vesel, care mereu și-a dorit să transmită publicului emoția puternică pe care o simte el de fiecare dată când prezintă cântecul popular. Cântă de când se știe și iubește mai mult decât orice muzica populară, tradițiile străvechi și cultura. Să-i primim cu aplauze pe Mihai Feger și Gheorghe Lăscoiu! Pentru ce am îndrăznit, cu colinda am venit. Să știm de la dumneavoastră, nu primiți colinda noastră, ca să facem pomenire despre a lui Hristos venire. Mărire întru Cel de Sus și Dumnezeu, care a născut pe Fiul Său. Primiți colinda! Felician îngheielul de cer, Domnul bunul, dai Domnului, Doamne, de cer, Domnul bunul, boierul, pătrinul, câți creșau, chematul, toți creșau, ia când a venit tu, când a auzit tu, dai Domnului, Doamne. Ia când a auzit de frumos cântele, cu-n colac de griu și vinghel roșiu, dai Domnului, Doamne. Și ia sa pătere, ce bere, apere, ce bere, puțin hodinere, dai Domnului, Doamne. Jur prejur, e mesă, toți caunele, să dai Domnului, Doamne. Deasupra pe masă, șezău de mătață, dai Domnului. Ce stai Domnul bunul, dai Domnului, Doamne. Ce stai Domnul bunul, hoheliu, bătrânul, dai Domnului, Doamne. Păi că noi ți-ochinăm, dar mai sănătate. Hristoscina la masă, ai lui Doamne, Iuda sta pe la fereastră, Iuda sta pe la fereastră, Iuda lăcomos pe Hristos, lor, lor.
cea de sfat de la casa. Vestea ta, povestea tare,
Asta-i
mulțumim la gazda nostru, gazdă bună, mulțumim la gazda nostru. În omenit frumosul, gazdă bună, în omenit frumosul. Loredana, ai fugit. Mulțumim, mulțumim pentru invitație. O să răspundem afirmativ de fiecare dată când se poate și cam de fiecare dată se poate. Vă mulțumim. Mulțumim. Vă mulțumim și noi. Doamnelor și domnilor, a venit un moment mult așteptat de mulți dintre noi toți. Va urca în scenă, în următoarele momente, un mare artist cunoscut atât național cât și internațional. A adus emoții de fiecare dată când a urcat pe scenă, a fost premiat la toate concursurile la care a participat și, cel mai important, a reprezentat cu mândrie de fiecare dată oricum și cântecul popular. Cântă cu bucurie de la o vârstă fragedă și iubește muzica populară, dar și cântecele patriotice. Îi mulțumim că ne-a cântat din nou pragul și ne bucurăm de prezența lui de fiecare dată. Să-l primim cu calde aplauze pe Cristian Fodor! Am revenit la dumneavoastră aici, în comunitatea frumoasă din Orășteara de Jos. Vreau să-i mulțumesc pentru acest lucru primarului dumneavoastră, în numele Dejde, pentru că susține cultura și nu lasă tradițiile frumoase pe care le aveți aici să piară. Întâlnesc aici oameni dragi pe care i-am cunoscut în urmă cu aproape mai mult de 20 de ani. Dar acum 20 de ani mi-au dat o mână de ajutor la București, văd aici pe domnul Brăzan, Lușari, care au fost cu mine acum în anul 2003 la București și m-au ajutat prin contribuția lor și a celor care au fost alături de noi să câștig Floarea din Grădină, ultimul trofeu al concursului Floarea din Grădină. Le rămân mereu recunoscători. Și lumii frumoasele noastre tradiții și obiceiuri de aici, de la poalele munților Orăștiei. Domnule primar Emil Vâncu, vă mulțumesc pentru invitație. Vă mulțumesc dumneavoastră că ați avut răbdare să stați să ascultați toți colindătorii, inclusiv pe mine, care sunt ultimul. O să vă colind cât simțiți dumneavoastră nevoia. Și pentru început, un cântec frumos. Sculați, sculați, voie mare. Sculați, sculați, voie Hristos a născut.
în organizarea acestui spectacol pe lângă primăria din Beriu și anume Loredanei și Ioanei. Deci, în colegiul pentru toată Loredania și pentru că au un sprijin în partea domnului primar și îl felicit încă o dată pentru că sunt două doamne care vor să facă ceva și să ajute comunitatea așa cum pot ele. Le felicit și le mulțumesc încă o dată. Dai corinde la
să vă cânt o colindă frumoasă care se cânte la gazdele care au fete de măritate. Tot cu panul jos. Sculă, voie, nu dormiți, Doamne, optai Domnului, Doamne, că nici noi că nu dormim, Doamne, optai Domnului, Doamne, din noaptea ajunului, Doamne, optai Domnului, Doamne, din seara Crăciunului, Doamne, optai Domnului, Doamne, culap și fetițelele, Doamne, optai Domnului, Doamne, să mă ture curțelele, Doamne, optai Domnului, Doamne, cu gurgui ucis din lor, Doamne, optai Domnului, Doamne, cu cornul cătrințel lor, Doamne, optai Domnului, Doamne, roșu soare răsăriare, Doamne, optai Domnului, Doamne, roșu soare cutrirază, Doamne, optai Domnului, Doamne, dinspre vânt cu munțel lor, Doamne, optai Domnului, Doamne, din crucile brazen lor, Doamne, optai Domnului, Doamne, noi umblăm și colindăm, Doamne, optai Domnului, Doamne, și la gazdei ochinăm, Doamne, optai Domnului, Doamne. Mai colindăm? Mă tot gândesc la o colindă aici, amintea mea. Tot nu mai aduc aminte cum s-o pun începe, dar până la sfârșit cred că mi-aduc aminte. De-aia e colinda preotului. Greu până mi-aduc aminte, că la cântecele de folclor, că le mai cântăm azi, săptămâna viitoare, pe două săptămâni, dar colindele din an mai e mai greu dacă nu faci repetiții. Și ăsta e primul spectacol serios la care cânt anul ăsta. Și acum acest mi-aduc aminte. Pe parcurs, mă lideresc foarte multe, dar nu știu ce să aleg aici la dumneavoastră, pentru că știu că aici aveți colinde foarte frumoase, colinde vechi, colinde bătrânești, colinde tradiționale. Din păcate, n-am ajuns să văd decât una singură, cea pe care am și cântat-o la București, la Floarea din Grădină, domnul Bruzan și cu colindătorii. Mă avut norocul să lucrez pe Valea Joagiului și să înregistrez acolo un album cu 20 de colinde tradiționale de pe Valea Joagiului, cu cele care au fost culese de profesorul Ioan Bocșa în decursul anilor din satele, din județele Alba, Cluj, Hunedoara. Sunt convins că au fost și prin comunitatea dumneavoastră, dar am avut bucuria să, și lucrând acolo, a trebuit să scot un sitiu cu colinde de acolo. Dacă aș fi avut bucuria să lucrez undeva pe Valea Cristeștiului, sigur, scoteam un sitiu cu colinde de ei, dar n-a fost să fie. Dar timpul nu este pierdut și poate peste ani și ani, doamnele Drăguță, Ioana și Loredana, care se implică aici și vor să facă proiecte frumoase, cum este un proiect pe care vor să-l facă anul viitor aici, în Oreșteara, poate să vor gândi la un proiect frumos de colinde, să se scoată un album de colinde cu colindători de aici, din zonă, cu cine dorește, pot să particip și eu dacă cred că pot să aduc o contribuție oarecare, dar să se înregistreze aceste colinde și să rămână pentru că și să se difuzeze la radio, pentru că în ultima perioadă am auzit foarte multe cântece de Crăciun, cântece de iarnă, tot felul de cântece frumoase, sunt plăcute auzului, dar nu sunt cele care vin din străfundul nostru și din inima noastră și venite de la moșii și strămoșii noștri, aceste colinde vechi, străbune, care ne-au rămas și nouă moștenire și avem datoria să ducem mai departe ca să nu se piardă. Și dacă dumneavoastră doriți, sunt convins că împreună putem să realizăm ceva frumos. Și acum o colindă în fa minor. Hai să vedem ce are. Ce să râdă asta să Domnului Doamne, și mie
Bunilor,
Oh,
Ziua de ziua,
Oh,
Dar nu-și plouă.
Este veșnicia s-a născut la sat. O clipă se transformă într-o veșnicie. Pentru că cerul s-a unit cu pământul, iar omul așteaptă să se reîntâlnească cu Dumnezeu în peștera din Betleemul Iudeii. Următoarea colindă este o colindă mai puțin cunoscută, o colindă din Apuseni și care este închinată Maicii Domnului. Yeah.
Ia foto, ce veste minunată. Este poate cea mai veche și cea mai frumoasă colindă românească. Haideți să o cântăm cu toți, încă o dată, dacă se poate, măcar două secunde. O, ce veste Vă mulțumim tuturor că a fost alături de noi și vă dorim să vă dorim fericire.